Concertul din volumul de Mira, colecția M8. Își pune picioarele unul pe altul pe masă și se lasă mult pe râde, râde scurt, privind în jos. Întoarce capul, explică printre ia o gură de bere și înghite neapărat bine gura. Ține sticla între mâini pe abdomen. Pantaloni lungi de camuflaj, sandale, tricou cati, corp atletic. 1. Blond, ochi albaștri, polițist. E plin de țânțari pe care nimic nu-i ține deoparte, dar pe el îl ocolesc. Cel mai fericit am fost când am luat permisul de portare. Că te împiedica pe tine permisul. A mai auzit poveștile astea de 10 de ori. Îl ascultă cu un zâmbet rece în colțul buzelor. Le zice ori de câte ori apar oameni noi. Nu e impresionată, mai ia din când în când câte o gură de bere. E distantă. Alungă câte un țânțar. Profil. Bronzată, rochie albă din pânză topită, un șal albastru peste umeri, brunetă cu pistrui. Stă cu genunchii strânși la piept pe sub rochia care acoperă scaunul. Dar ia stai puțin, ce vrei să spui asta cu permisul? Nimic, doar că tu aveai deja arma când ai primit permisul. Păi da, sigur că aveam arma. El se relaxează din nou. Își întinde picioarele pe masă. Discuția e întreruptă de băiatul lor cel mic, care îi cheamă să vadă o familie de arici pe care a găsit-o lângă toaletă. 20 pitiși voiși, tra-la-la-la-la, se bătură cu năriși, tra-la-la-la-la. Foiara de seară. În camping se pregătește un concert. Aricioaica și cei 4 pui țepoși ronțe de zor niște boabe de pisică pe care le-a pus cineva. O mulțime de copii curioși. Toată lumea e călare cu smartphone-urile să imortalizeze cina aricilor. Se întorc la masă. Mai iau beri, mai vine un cuplu, prieten de-ai noilor prieteni. Bărbatul are o porție de hamsi cu cartofi prăjiți și se plânge că sunt reci. El Da, mă, concertul ăsta o să fie o dumă. își pune înapoi picioarele pe masă. Tipa nou venită îl privește urât. El vorbește fără să se uite la nimeni. Bun. Deci, mă duc în dormitorul de sus, care vedere spre curtea din spate. Deschid fereastra, îmi iau arma brunetă, o potrivesc la ochi și aștept. Aștept. Se face liniște. Tipul cu hamsiile se oprește din mâncat și privește intens, fără să îndrăznească să înghită. Ea îl întreabă. L-ai văzut pe Tipi? Ioana, deci observ, presupun că spun ceva și că oamenii ăștia mă ascultă. De ce mă întrerupi? De unde vrei să știu ce face fitul? Are 15 ani. La 15 ani presupun că poate să-și poarte singur de grijă. Fiul lor cel mic aleargă în jurul mesei. Tipa nou venită caută privirile cunoscuților ei, dar toți sunt atenți la pușcaș. Se uită la Ioana. Se uită la soțul ei, dar soțul ei continuă să mănânce hamsi cu ochii ațintiți la povestitor. În timpul acesta, pe scenă, solistul la microfon. Bună seara, prieteni! Mă bucur că am ajuns în sfârșit la voi. Am avut o călătorie lungă, suntem plecați de dimineață din București. Am cântat la... Microfonie. Solistul profil. Pantaloni bej, largi și cu buzunare. Un tricou alb spălăcit, chelie, codiță și chitară. E cu mine și iubita mea aici și muza mea și impresara mea, Claudia. Vreau să o invit pe scenă, să o vedeți. Claudia. Profil.
Slabă, hipioată, cu șalvari roșii de in și ie de albă de pânză topită. Fără sutien. Păr lung, ondulat până la fund. Claudia! Cântă Claudia! Așa. Fluierăturile se întețesc. Claudia face cu mâna și se întoarce la locul ei pe o băncuță în fața scenei. Lumea se potolește. Băiatul cel mic se duce mai în față să se uite la concert. Cel mare tot nu a apărut. Pușcașul își continuă povestea ca și când nimic nu l-ar fi întrerupt. Cum trece o pisică? Poc! Sau o pasăre care se oprește pe gard? Poc! Sau un câine pe drumul din spate? Poc! La masă începe vânzoleala. Soția bărbatului cu hamsiile. Ești sicnit, Doamne, iartă-mă, Silviu, hai te rog să mergem. Bărbatul cu hamsiile. Noi o să ne ducem. Sorry, vă lăsăm cu prietenii voștri centri. Prietenul cuplului. Hai mă, beam și noi o bere. Soția prietenului. Păi bravo, mă simt foarte în siguranță ca un polițist pe care îl plătesc și eu din buzunar să stea cu luneta la ochi spre curtea din spate să mă omoare animale. Poate trece acolo un copil. Hai, să nu fiu patetică. Un om, pur și simplu. Ce faci? El pușcașul. Nu trece! Exagerează și el, nu-l luați în seamă. Ioana, soția lui. Apare Tibi, băiatul cel mare, pune sticla de cola pe masă, Băi, ce plictiseală, dar cine-i prostul ăsta? arată către scenă. Își unește mâinile sub formă de pistol și țintește spre solist. Femeia, soția prietenului. Ha, iată, te întreb cum apar toți psihopația care împușcă oameni pe stradă de care auzi la televizor, iată. Ioana, soția pușcașului și mama adolescentului. Nu luați chiar așa, Tibi e doar un adolescent. De ce nu le povestești cu Turturica? Nimeni nu mai are chef de faptele lui de arme. El tace cu privirea în pământ. Tibi se ridică de lângă ei și merge lângă fratele lui mai mic. Într-o zi erau două turturele pe un gard și el a ales una. Dar nu se aștepta la asta ca pasărea vie să o jelească pe cealaltă. A venit la mine plângând. Nu e o brută, să știți. Cuplul rămas dezertează și se mută la o altă masă. Ei rămân singuri. Solistul Vă mulțumesc, prieteni. vorbește foarte miorlăit. E o seară uimitoare și vreau să vă mulțumesc pentru ea. Lumea fluieră și aplaudă. Vreau să-i mulțumesc din nou Claudiei, muza mea, impresara mea. Următoarele 3 cântece sunt pentru ea. Claudia urcă înapoi pe scenă, solistul o ia de mână, oamenii fluieră, solistul scoate un trandafir roșu, sărută. Oamenii se întreabă de unde l-a scos. Încep primele acorduri, Claudia coboară de pe scenă. Tibi pare că îi spune ceva Claudiei, pentru că fata se îndreaptă spre el. Schimbă câteva vorbe, el o împinge. O lovește cu mâna în umăr. Fata se dezechilibrează. Solistul coboară de pe scenă și dă vânt băiatului. Cineva vrea să-i despartă. Claudia își acoperă gura cu palmele. Negativ cântă pușcașul. Se ridică de unde stătuse până atunci și din 2 pași ajunge la fiul lui. Îl trântește pe solist. Te omor! Oamenii din spate fluieră. Oamenii din față nu știu ce să facă. Claudia țipă. El o dă la o parte. Nu lăsați să-l omoare, sunați la poliție. Eu sunt poliția, iar ăla e fiul idiot, o te omor și pe tine! Ambii copii au dispărut din fața scenei. O fată din public o ia pe Claudia, o trage pe un scaun. El îl ține în continuare pe solist la pământ. Are mâinile înfipte în gâtul lui. Solistul nu ripostează, nu mișcă, tace. Ochii îi se rotesc în cap ca la păcănele. Hai, șeful, calmează-te, puștul tău a fost obraznic. O spectatoare. Cum ai spus? Vă termin pe toți, bă, nenorociților! Apare Ioana. Merge la el, îl apucă ferm de un braț, îi șoptește ceva, pleacă împreună cu ea. Mult după miezul nopții, cei care campaseră acolo s-au trezit speriați. O împușcătură, așa s-a auzit, ca și cum s-ar fi descărcat o armă. Așa au declarat aproape toți în ziua următoare, când în campus a venit procuratura. Dar, de fapt, nimeni nu văzuse nimic.
Aplauze pentru Claudia. Sau pentru dumneavoastră. Claudia mi-a plăcut foarte mult, era exact ca mine în clasa a 3-a, când eram cel mai bună pisică sau șoarece. Sau ce vrea doamna învățătoare la școala 11. Vă mulțumesc!